Și Adrian a zis, hai să-ți facem casă. Tatăl meu mi-a rupt o bucățică din pământul lui din Ilfov. Ne-am apucat să facem casa și am avut două dorințe la casa mea, la visul meu de tânăr arhitect de atunci, care nu construise nimic cu mâinile lui cu adevărat, ci doar participasem ca arhitect într-un colectiv de proiectare în care învățam. Mi-am dorit ca în birou care era în fațada principală să existe un cub de sticlă la care să nu existe încheiat tâmplărie. Și mi-am dorit ca în zona de living să existe un perete care să gliseze și care să se deschidă. La acel moment, singurul care avea tehnologie, know-how și știa să facă acest era Aluminiul România. Și pentru că nu știam nimic despre tâmplărie, am venit la ei, am bătut la ușă și i-am întrebat care tâmplărie este bună pentru mine, învățați-mă, care e deschiderea maximă de ochi, încât greutatea sticlei să nu facă să nu mi se mai deschidă și doar să fie frumos în primele poze de randare, că va fi casa mea apoi. Care este cel mai bun mecanism încât să pot închide ușa și iarna vântul să nu-mi sufle pe acolo și să nu sufăr de frig. Cam în câte ochiuri ar trebui să împart ca să pot calibra fațada și restul golurilor normale după. Și după toate lucrurile astea, vă rog ajutați-mă să mă cadrez într-un preț care era foarte mic pentru toate dorințele mele de arhitect. Astăzi mă bucur și am închis tâmplăria casei mele când am plecat. Sunt 21 de ani de când Aluminiul există în viața mea.